venim, hai sănătos să vă găsim, hai și ar verde trăiți caieni, ăștia surși de la Brătești, hai au crescut doar cu miori, hai ca să-i joc de sărbători, hai au crescut și cu vataf, hai ca să-i joc la festival, hai le-am dat carne fără os, hai v-am adus cel mai frumos! Săptămâni din părți
soi capui, păi și-a făta doi câte doi, că-i bună boala de soi. Păi mă dusei încetnișor, ca să-i fur un puișor. Păi puișorul l-a țipat și ursoaica m-a mușcat. Păi tu cu minte de nu stai, scot cuțitul și te tai. Și te fac hățuri la cap. Sure.
Ursul de la Brătești pentru dumneavoastră. La mulți ani, Brâțănești. Cu ajutorul lui Dumnezeu am ajuns și în ultima zi al acestui an. Vă spun la mulți ani de 1000 de ori. Să dea Dumnezeu să apucăm cel puțin 1000 de ani cu toții. Să fim sănătoși, să fim bănoși, să fim buni la suflet. Și până una alta, invit alături de mine pe domnul primar, care vrea să vă spună câteva cuvinte, fiindcă tot v-ați adunat câțiva, un număr mărișor aici. Eu zic să-i dăm cuvântul domnului primar. Puteți să-și aplaudați un pic pe domnul primar? Haideți! Toată lumea, hai să vă încălziți! Mulțumim frumos! Bună dimineața și bună să vă fie inima, dragi cetățeni ai Comunei Bârsănești! În fiecare an, în dimineața zilei de 31 decembrie, Primăria Comunei Bârsănești organizează festivalul de datin și obiceiuri prilejuit de sărbătorile de iarnă. Un festival devenit tradiție, o desfășurare frumoasă, binecuvântată de cântec, joc și veselie. Asemenea, sufletului românesc, ce bate în noi, din moși strămoși, în festival menit să ne ajute să ne luăm rămas bun, cum se cuvine, de la anul vechi, cu toate ale sale, și să spunem bun venit anului nou. Ne adunăm mereu, an de an, pentru că avem ce vedea și ce simți, ne adunăm an de an cu bucurie, cu multă voie bună, păstrând curată în cuget și simțire credința în mai bine, în mai frumos, pentru zile rânduite nouă pe acest pământ, binecuvântat de bunul Dumnezeu. Vrednicia și strădania copiilor și tinerilor noștri care au alcătuit an de an, cetele de colindători și de urători au făcut ca de la an la an aceste tradiții și obiceiuri să devină tot mai frumoase, mai profunde și mai dorite de noi. Prin strădania autorităților locale, aceste reprezentanți au devenit un reper și un tezaur al patrimoniului imperial al Comunei Bârsănești. Și nu numai pentru noi, cei care ne adunăm an de an aici pentru a primi de la cetele de colindători binecuvântarea cuprinsă în urările strămoșești, fără de care nu am putea începe anul nou. Nu am putea concepe curgerea lui anotimp, dar aceste minunate obiceiuri și tradiții ale Bârsăneștiului a devenit un reper și un motiv de mândrie pentru întreg județul Bacău și pentru întreaga Românie. Tradițiile sunt atât de frumoase și atât de plăcute nouă tuturor, încât suntem pe deplin conștienți că stă în puterea noastră să depunem efortul și trăirea necesare păstrării și promovării lor an de an. Dragi cetățeni, e vremea colindătorilor, e vremea urătorilor, e vremea bucuriei, a iertării, e vremea de a ne împărtăși unii a celorlalți gânduri curate, de bine, de mulțumire, de pace, sănătate și liniște sufletească. Acum, la final de an 2016, doresc să vă mulțumesc pentru sprijinul și încrederea pe care ne-a acordat mie în calitate de primar al Comunei Bârsănești, cât și doamnelor și domnilor consilieri locali. Ne vom strădui împreună să avem realizări utile și frumoase pentru comuna pe care o conducem cu pace, înțelegere, viziune clară și profesionalism. Vă mulțumesc încă o dată și vă asigur că împreună cu întreg colectivul și aparatul de specialitate al Primăriei Bârsănești vom face tot ce stă în puterea noastră pentru bine și prosperitatea tuturor locuitorilor comunei. Vă mulțumesc, la mulți ani și sărbători fericite! Doi. Mulțumim, domnule primar, aplaudați-l! Dragii mei, haideți să invităm aici în față lucrușorul de la Caraclău, tot în aplauzele dumneavoastră, dacă sunteți buni, haideți, încurajați-i un pic. Să nu vă îngheță mâinile, nu de alta. De la Capra acolo am să vă rog să opriți mâinile, să avem și noi aici o reprezentație. Să meargă cineva să le spună la lăutari. Domnul Vice, bineînțeles. Lăutarii de acolo, de la Capră, vreți un pic să vă opriți? Fiecare cântă în felul lui aici. Gospodarii sunt trăiați.
Dragii noștri umblar, o știut că-i de la Dumnezeu lăsat și din tăte-o căpătat. Vaci cu ghiței, oiță cu nei, scroafii cu purcei, șoldul porcului din fundul podului, gâști îngrașate și găini împerecheate. Iar nouă din nu ni-ți da, chiar așa și așa, să ne dați ceva parale, să ne cumpărăm sumane, că ne așteaptă și spălmare. Brazdele către ură dură, ne ne dăr de lință în gură. Și încă o dată, măi, flăcări, răzămați-vă în călcăi și strigați cu toți. Iar ca toamna cea bogată, să aveți casa îndestulată, tot cu hrană și belșug, cum îi brazda de sub plug. Zurgălăi și clopoței, opriți plugul, mai flăcăi! Hei, hei, la anul și la mulți ani! Doi. Mulțumim frumos urătorilor, ia să vedem și un dans al măștilor frumos de la Caraclău. Poate cu ajutorul Dumnezeu și a sponsorilor, la anul ajungem și la Etno TV sau la Favorit cu măștile astea frumoase. Ia să-i auzim. Thank you.
frumuseții de atât, credeți-mă că nu se poate. Și mai multe tradiții de atât, credeți-vă că nu se poate. Și fiindcă sunt așa de frumos în costum popular aici, sunt mândră alături de ei să vă cânt și eu un cântec. Știu că e doar pentru tradiții astăzi, dar nu se poate să nu-i văd dansând hora asta de la Bârsănești, domnul Costea. Asta e hora de la Bârsănești, să știți, e un cântec special și vreau să văd băieții cu măștile un pic dansând aici lângă mine. Să fie! Păi și ni-i dragă câtă-i lumea, ora care o văd acum, astă oră care o cânt acum, dai la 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 la, dragi, cerul n-al cu mii de steli, dar și pământul trecută de celi. Păi și mi-i dragă câtă-i lumea, ora care o joacă acum, astă oră care o joacă acum. Păi auzi, toba, bati, bati, dai, da, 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 cazul la o parte, dai, da, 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 dar nu-i da calcă în chicioare. Să nu-i știi ora dragă, să nu-i știi ora noastră dragă, dai la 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 la. Am umblat mereu prin lumea largă, dar n-am văzut nici când o cioară albă. Păi și nici om cu mintea dragă, să nu-i știi ora dragă, să nu-i știi ora noastră dragă. Ia uzi, bati toba, bati bati, dai da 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 da, că n-a cazul la o parte, dai da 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 da, da grija calcă în chicioare, dai da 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 da. Poftim lăutare aici, mai sus, pe scenă, la microfon.
trompeta aici. Uite aici, uite ăsta e Matali. Hai, hai. La mulți ani, la mulți ani. Doamne ajută. Și tot Bârsăneștiu. Thank you.
Mulțumesc, Cărămuțean! Mulțumim frumos, capra de la Glodonstu, pentru dumneavoastră! Copii frumoși, îmbrăcați frumos, colorați, foarte frumoși! Mergeți acolo să vă omenească domnul primar cu ce este frumos! Și așa și bănușoate rău de tot. Măști frumoase. Așa cu muzică să fie. Până aici sus pe scenă.
Bârsănești-u. Domnul Vici, el m-a curcat. Capra de la Bârsănești să fie atunci, ia să vă văd. Ia uite, dansând așa frumos. Gata, domnule Lăutar, lăsați mai gândi și alții. Așa. La microfon.
Bârsănești, sărbători fericite, la lungile anul, pe 2017, să fie fericit un an bun! Mulțumim frumos, capra de la Bârsănești! Nu, Jian, Plugușor, ce sunteți aici în față? Ia să vină unul să-mi spună cine sunt de ureță. Băiețașii de aici în față. Coi ăia mici, da, da, da. Nu, nu, lăsați pe ăștia mici, că ei au venit întâi. Ăia mici de ei, așa, veniți aici. A, voi sunteți cu căluții, da? Microfon aici la băieți, domnul Costea. De la... Poftim, mamă. Ia să vă auzim. Thank you.
Foici, foi trifoi, ia ne-ncearcă și pe noi. Noi venim de la Botare, une turci ne-nconjoară. Ne iau boi de la care și porumbul din coșare. Ne iau fete din sat și flăcări de-n surat. Și le duc în Stalingrad unei turcul cel spurcat. Eu sunt haiduc rătăcit, în oară n-am nimic decât arma trei cuțite, dai la turci ca și la vite. Și un pistol haiducesc și pe suflet românesc. Iau și jianul vine, iau zbornul lui cum sună, iau și jianul vine. Oaie verde măr domnesc, pe drum și mă gândesc, pe ce cale să pornesc, vreau să aduci să gândesc. Noi am fost și-n suteci, toți flăcări, haiduci unde umblam, vreau și pulbere făceam. Ce mai vezi de fras, haiduci? Aveți teamă, fras, haiduci, cât o-i fi și eu pe aici, niciun mă nu rămânia de ciocoi în țara mea. Iată capitanul intră în armat, prinde pe jianul și mi-l dă legat. Iată capitanul intră în armat, prinde pe Ianul și nu dă legat. Ian în armat numai prin mulți au umblat, une stufele mai mari stau pitului cei mei dușmani, une stufele mai mici stau pitului cei mei haiduri, dar tu cine ești de murmurești? Mă retrag și vă supun să-mi puneți lanțurile la mâini. Colombare la fântână, două fete spală lână. Una spală și alta îndrugă, să-i facă la jia în glugă. Colombare la izvor, stă jia nu-n frățior. Cu butocul la picioare, o cu mâinile mântișoare. În sătul de-atea chinuri, până-n zid mă sătura, vine-o tu mândruță-o dragă să mă vezi cum stau alegat. Vinde-ți mândră voi toți și mă scapă de la urmă. Vinde-ți mândră ce-ai avea și mă scapă de aici. Voi cicășolalea, tinerel jian, voi nici el jian, eu te-am fost amanta ta. La-la-la, la-la-la, la-la-la-la, orice te-ai când te-au rănit, tinerel jian, voi nici el jian, tu la mine ai venit. La-la-la, la-la-la-la-la-la-la, pe pasmoale te-am culcat, tinerel jian, voi nici el jian, până ce te-ai vindecat. La-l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 a, după ce te-ai vindecat, tinerel jian, voi nici el jian, tu spre Codri ai plecat. La-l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 a. O, mamă bună, mamă, fiul tău dori, jianul te cheamă să-l vezi chinui. Lanțurile-s grele, la mâinile mele, temnița e înaltă, înaltă, întunecată. Și doi scăpa vreodată și mă voi libera, să arăți la lume vitejia mea. Să vă mulțumim pentru vizionare!
Te primim, dragă măicuță, noi cu toții te primim, te primim, să ne fii bucătăreasă, noi cu toții te primim. Of, capitale, capitale, ce strălucești ca un sol! Câteți voi da să-mi să scapă din tență, aruncă? Îți voi da o pungă cu bol să mă scap de la închisori și ura cu bol mult să-mi dai cale către munți. Vitlenie și vânzare, vezi anul ce-a făcut, și-a dat punga lui cea mare și-a scăpat de la închisor. Ei s-a tra-la-la, tremurând în pieptul vostru, că-a scăpat Gianul. Iancule, Gianule, unde ai pus pistoalele? Sus, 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 la munte sus, căci acolo le-am ascuns. Dacă nu-ți vine să crezi, hai cu mine și-ai să crezi. Eu mă plimbu prin poteci, însoțiți de-ai mei, hai. Cei cu puși și carabine stau alăturea de mine. Isa, tra-la-la, tremurând în pieptul vostru, ca scăpa Gianul. Anuș la mulți ani! Foarte frumos, Gianul de la Brătești, felicitări! Vă așteptăm și la anul la fel de frumos, tot cu cai la fel de gras și de frumos, și cu costumele populare la fel de frumoase. La mulți ani și un an nou mai bun și mai frumos vă dorim! Dragii mei, aici în mijlocul nostru, vin cu mare drag cei care reprezintă, ne-au reprezentat comuna la Comănești cu succes și ne-au făcut mândri. Și anul acesta și anul trecut și la Bacău și la Moinești și peste tot. Plugul de la Bârsănești, oameni buni! Haideți să-i primim frumos cum se cuvine, cu aplauze și cu tot ce trebuie. Așa văd acolo niște oameni îndrăznesc care aplaudă foarte frumos. Faceți loc să intre carul. Păi, aici. No? No. Doamne ajută să fii cu belșug plugul nostru de la începutul anului și până la sfârșit. Ia să vă auzim, dragii mei. Nu avem. Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră. Dați urechea la perdele și ascultați vorbele mele. Ne-am trezit de dimineață și am mâncat numai dulceață. O țigară și o cafea este vai de viața mea. Și am zis că ar fi bine să iau prugarii cu mine. Și boii noștri domnești să urăm la Bârsănești. La urechi și zurgălei. Și să avem colac pe masă, să avem ce pune în oală, să ne fie cald în școală. Și e bine de chipzuit
de proverb să vă amintiți. Altoiul face pomul pom, iar școala face omul om. Că primar de te-ai făcut, tot prin școală ai trecut. Ca și cel ce-i prezident, a scris puchii în caiet. La urechi și zurgălăi, când o brază mai flăcăi. Mai strigați, băieți, la voi, să urăm guvernul noi. Ca în anul ce-a trecut, nu prea știm ce a făcut. Am venit să vă urăm și cu drag să vă îndrumăm și să vă rugăm anume ca să nu uitați de lume, să aveți milă de popor, de bătrâni și viitor, de cei ce țin în școli făclia și de toți stăpânii gliei, cei cu credință mare fără bani în buzunare, cei cu lumânare aprinsă și cu inima deschisă, tot mereu prin ploi și soare stau de veche pe ocoare și muncesc fără încetare să crească recoltă mare. Că noi toți de când ne știm, tot la plug ușor venim și lupul cât e de mare, tot de la plug cere mâncare. La urechi și zurgălăi, încă braț de mai flăcăi! Hei! Aho, aho, copii și frați, senatori și deputați, ce ați fost nominalizați ca să ne reprezentați. La înălțime toți să fiți, să nu ne dezamăgiți. Aho, aho, copii și frați, știm că sunteți disperați, bugetar nemulțumiți și privați cam prost plătiți. Dați mâna cu mic cu mare ca să facem o urare. Mâine anul se noiește, criza nu se potolește, conturile niscam goale și frigul ne dă târcoale. La ureche zurgălăi, încă aprați mai flăcăi! Hei! Să vă spun acum un pic despre fetițele și domnișoare de liceu cu fustă și decolteu, care de o vreme coace vor doar Zara și Versace. N-ai curcume și alte firme, cu chinezul nu mai ține. Toate vor băieți cu bani, cu aur și cu merțan, să le pună silicoane, să le ia suc și bomboane. Aho, aho, moși și bărbați, poftiți de vă combinați, că puștoaicele banale sunt astăzi femei fatale. Se vopsesc, se fac ochete, dau ghiozdanul pe poșete. Nici n-au început liceul, că deja vor cu BMW-ul. Unele loc să învețe, să-și vadă de tinerețe, visează la vest cu moși și umblă cu dubioși. Stau pe afară cu buricul și fumează cătăticul. Sunt orice, dar nu cu minți și au mai mulți iubiți ca dinți. La urechi și zurgălăi, îi comprați de mai plăcăi! Căpoțești și zurgălăi, împrejurul meu plăcăi, ascultați-mă atent că urăm la parlament. Hai băieți, veniți o mie să urăm democrație, să-i urăm pe cei de sus, dar e dor nici de condus. Dă-le, Doamne, minte bună și unește împreună. Dă-le, Doamne, înțelepciune să facă lucruri bune, să nu mai vorbească în zori de principii și valori, să apuce de muncit, că poporul a obosit. La urechi și zurgălăi, încă o brază mai flăcăi! Hei! Foaie verde, cucuruz, Doamne, ce greu am ajuns, toate merg cu dosul în sus. Am ajuns așa de greu, dăm din rău în rău mai rău. Noi guvernem, tot schimbat, toate au fost de rahat. Ei toți s-au îmbogățit, iar noi mult am sărăcit. Pentru că domnii deputați, frații noștri emanați, au salarii milioane, mănâncă rahat bomboane. N-are grijă dumnealui, fiecare legea lui, face cum îl taie bila și apoi Dumnezeu cu mila. La ureche zurgălăi, încă o brață mai flăcăi! Am ajuns cu urătura să slăvim procuratura. Mult ne place că e activă și e foarte obiectivă. Apărând pe vinovați dacă sputreți de bogați, arestând pe derbedei care nu se împart cu ei, trimițând în judecată doar pe cei mai slab de plată, mai pogniți din pici feciori și pe
pentru judecători. Nu uitați de Muruianu, care a ști a da cu banul. Iar pe voi care-l urați, vă numește câi turbați. Ei te judecă de formă, nu doresc deloc reformă. Ei te cumpără, te vând, ca să facă un comând. La urechi și zurgălăi, îi comprați de mai flăcăi. Iată că am ajuns acum, cam pe la sfârșit de drum. Anul s-a cam terminat, de urat, nu am urat. Ce să spun, că ar fi bine, mai frumos să se termine. Să avem cu toți servici, bani mai mulți pentru mai mici. Impozite mai puține, să trăim și noi mai bine. De urat, va mai ura, dar ni-i sete și acum. Toți ne dau ca la comandă, doar țigări de contrabandă. Și la chiu falsificat, să ne treacă de urat. Noi din astea nu dorim, că ne-or pune la regim. Ne-or închide garantat, pentru că i-am criticat. Vrem să fim în libertate, să luptăm pentru dreptate. Să ne fie țara țară, din hotară în hotară. Să ne fie casa casă, să ne fie masa masă. Deputații, deputați, democrații, democrați. Liberali, liberali, generali, generali. Procurori, procurori, urători, urători. Și atunci cu un pic de minte vom avea și președinte. La urechi și zurgălăi, opriți plugul, mai plecăi! Mulțumim frumos pentru... Foarte frumos! Mulțumim! Domnul primar, venit un pic pe scenă! Aș vrea să fac... Vreau să mulțumesc sponsorilor noștri, SECE Agricultorul Grup și domnului Florentin Iftime pentru tot sprijinul acordat. Mulțumim frumos! Mulțumim și noi! Mulțumim frumos, ne-am și fotografiat, că nu se poate altfel. Când vezi primarul, trebuie să faci o poză cu el. Și când vezi așa flăcăi frumos, cu costumii populari, felicitări, dragii noștri, felicitări. Felicitări pentru urare, felicitări pentru că ne-ați încântat atât de frumos. Felicitări pentru plug și pentru costume. Ia să vedem cine mai urmează acum. Ești cu baia la purtător. Ia loc atunci să simți-te ca acasă. Ai nevoie de ajutor, ceva? Care mai aveți un sunet de hârtie igienică, aduceți-l pe scenă. N-aveți nevoie, nu? E, atunci, ce să vă urez? Vrei și microfon? Așa se face la WC-ul? Dă-l-i domnul cu astea microfoane. Mai nou lumea se pozează și se pune pe Facebook la WC-ul. Am văzut eu, vă spun sigur. Acum vin cu WC-ul pe scenă la spectacol. Hai să fii! Credeam că l-am văzut pe toate, dar se pare că încă mai sunt uimită. Ia să vă auzim, băieți! Păi când termina, a semnat dumneavoastră? Da! Noi suntem cu zmotocitul. Noi suntem cu zmotocitul. Nou. Acum, un mod, așa, de cum? Să începem, nu? Așa. Bârsăneșteni, făloși hardoveni, mâine anul se noiește, plugușorul se pornește. Prinși de o mare bucurie, am pornit spre primărie, și-am adus cu noi un tron. De se așează orice om. E curat. E curat. Deci nu-i murdar. Dar nu-i scaun de primar. Scaunul din primărie e murdar de arii. Chiar de vrei să fii curat,
slujești cu rahat. Cam asta e politica. Să suport și critica. Deci, cu scuze de rigoare, noi în prag de sărbătoare smotocim pe fiecare, indiferent de culoare. Și așa cum ne stă bine, scărmânăm cum se cuvine cel din tâi gospodar și anume domn primar. Cel ce a zămizlit vițelul, ori ne-a mai tratat curcelul. Cel care a avut succes, neavând niciun proces, fiind băgat înaintare de unul care vroia mai mare. Cel ce a fost vreo 6 luni, prin primare cei mai buni, cheltuind cu prisosință pe lucruri de trebuință ce era în visterie aici, în primărie. N-a chipzuit un pic că el este un lup mai mic și în față-s mulți șacali care nu-și doresc rivali. Când să intri în start pe pistă, nu era pe nicio listă. Dar totuși n-a dispărut. Nu se lasă așa bătut. El tot stă pe lângă obștimii, pătrunde, chiar și în mulțimii. Tatonând așa tactil, electorul mai util. De cali, de Bârsănești, pe stadion la Brătești, locul 1 în Liga 5-a, tineretul bate mingea, pe gazon proaspăt cosit, cuțel bine stabilit. Iar acum de Crăciun a ieșit cu urși în drum și i-a dus la festival, unde e mare carnaval. La Bacău, pe la Moinești. Gazdă bună să trăiești! Moment, moment. Tot așa cu plugul mare l-a scos la plimbare. Dar l-a învârtit mai mult. Însă nu pe flanc secund. Cu boii mereu în față, să le fie de povață înalților demnitari, așa zis parlamentari. Deci, să țină jucul drept, să nu tragă pe alții în piept. Mânați, bă! Ia mai dați un pic culciorul, să-mi iud un pic gâtșorul, că mă ustură obrazul, revărsându-mi tot nacazul. Plug cu boi împodobit, cred că ne-am împodmolit. Iarăși ne-am cam mocerlit. Nu că am avea un primar pârlit, dar este cam mototol. Nu semnează un protocol. Să citești că am crispat atunci când e filmat. Înțeleg, e respectos, dar îl vrem și de folos. Deci, să fie mai cocoș, chiar de la Partidul Roșu. Să nu stea mereu supus și apoi făcuța la duș. Totuși, mergem foarte lent. Mai bagă ceva curent și cu un amperaj mai mare. Să avem sate înfloritoare. Grijă mare ce semnez de vrei să nu emigrez. Timpul trece, leafa merge, noi din urmă tot vom șterge și vom da mâna cu drag de a cădea cumva în vileag. Să dea Domnul de toate, la mulți ani cu sănătate, mandatul fără berdele, Bârsăneștiul de 8 stele! Ia mai mânați, mai flăcăi! Secretar și jurist, contabil și pecerist,
trebuie să dau și un reper. Cam la cine mă refer? Cu harta de la cadastru. Este cel mai bătrân astru, ce strălucește în tinerie, ca un fir de păpădie. Slab, galben și pricăjit. Și cam tare ofelit. Funcționar, onorabil. Corect, activ, prezentabil. Competenți, loial, vitabil. Viabil, viabil. Nu știam eu. Vă urăm la toți să fiți. Speram să vă străduiți. Să nu vă întristuim înăduşiți, industrializați. Ce scrie pe aici, nu mai știu. Și mai bateți în digăi, aruncați pe tarte tare, acolo, spre sala mare. Consilieri vă dorim, până la anul când venim, să rămâneți la partide, nu fiți persoane perfide. Deci, înfăptuiți cu toții. Asta. Doar politica dreptății. Fiind consilieri locali și bârsăreșteni loiali, vă urăm cu gânduri bune, în mandat înțelepciune, bucurii nelimitate, la mulți ani și sănătate. Deci, dragi consilieri locali, vă propun ceva aspecte ce le-aș vrea chiar ca proiecte. Am vrea canalizare, stații de epurare, nu haznale curgătoare, pârâuri cu gabioane și nu pline cu bidoane. Oricine știe ce leșuri, ce puteți ca niște preșuri. Și emană un miros de aproape caz pe jos. Am mai vrea o rezolvare, care e o problemă mare. Mă refer aici la apă. Fie chiar și menajeră să udăm cu ea prin seră sau fiartă pentru consum, de-i problemă, mi-o asum. Am vrea drumuri asfaltate, în total, nu pe jumate, și de bună calitate. Nu asfalt ca și un pilaf, ce într-o lună, gata, e praf. Deci faceți echipă bună și proiecte în comună, dar bine realizate și cu punct pe calitate. Constructorii controlați sau, de ce nu, educați să își facă lucruri bine, nu ce fac când stau pe vine. Deci nu lucru de rahat, ci cu termen garantat și corect executat, mai din scurt socotiți la toți banii cheltuiți, nu în procente împărțiți pe la domn mai iscusiți. Așadar, banii publici etalați corect rupți. Ia mai mânați, mai flăcăi, prin cătune și prin văi. Și mai mânați, mai flăcăi, și sunați din zurgălăi, din buhaie și tigăi, să fugă relele toate de la casele noastre, bolile cât mai departe, moartea să se ducă în moarte, necazurile să fugă, nici gândul să nu le ajungă, în pustiuri și în junglă, să nu mai fie păcate, nici ură și nici lăcate, să dispară hoția, să fie doar omenia, să dispară sărăcia, care așa cum se știe, la noi, la români, e multă, să trăiască cine ascultă, dar și mai mult să trăiască tradiția românească. Ia mânați plucari voi boi, începând din gura văii, traversând prin Bârsănești, gazdă bună să trăiești și urcând pe la glodosul, servind doar vinul roșu, câte un pic și cu măsură, să nu uiți de urătură, brazda adâncă să crăiești, chiar și sus pe la Brătești. Podul nou să-l traversați, mergeți calm, nu bulversați, țineți plugul de grindei, dacă-i gheață sau polei. Drumul proaspăt e asfaltat, însă nu e și terminat.
Și când mergeți înapoi, făcând brazdă mușuroi, te fac păpușoi și... păpușoi și grâu la vară, fără vremuri de ocară. Noroc cu agricultor, care ne mai ară ogorul. Ierte-i Dumnezeu, condatorul. Mihăiță mai produce și ne face viața dulce. Mai sunt ceva butipuri care vând niște nimicuri, dar rulajul nu e mare, fiindcă românul n-are. N-are unde mai lucra, n-are aproape ce mânca, n-are cine să-l conducă, n-are și nu va avea în veșe pururea. Fiindcă traiul foarte scump, nu-și mai cultivă porumb, fiindcă-i scumpă arătura, nu-și produce bucătura. Logic, gândește bine, dar n-are cum sta pe vine. Dar n-are cum sta pe vine. Asta pe... Asta din PNL-ul nu... Cărește un cazan precum fata lui Stratan, care l-așteaptă pe ghiță, sara pe la portiță. Hai. Mânați, măi, de urat am mai urat, dar nu suntem din școlea. Noi suntem din România, unde e mare gălăgia. Stat cu oameni din spravă, unul fură, trei iau șpagă. Zurgălăi și copoței, potoliți-vă frăcăi. La mulți ani, bursăneșteni, mândri halnici mordoveni, și la anul care vine să trăiți un pic mai bine, ori ne dați, ori nu ne dați, vă rugăm să ne iertați. Că n-am urat pe măsură după rang în bătătură și am urcat aici, în tir, căruță cu foc în tir, la anul și la mulți ani. Vă mulțumim! La mulți ani să vă fie! Luați-vă și tronul! Să vă fie de bine! Uite, v-ați uitat hârtia igienică, v-ați uitat textul! Voi sunteți plugușorul de la... de la Brătila! Haideți aici pe scenă, dragii mei! Cei care trebuiesc! Au venit tocmai de la Brătila să ne ure și ei, ia să-i auzim! Unu, doi. Bună ziua, bună ziua, bine v-am găsit! Frunzulița firmă era, bună ziua, gospodar, gospodar și gospodine și voi, domnișoare, fine. Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră, ascultați-a mea urare la această sărbătoare. În seara lui Vasile Sfântul mi-a luat căciul la vântul și am venit după căciulă să vă spun și o urătură. E o urătură veche ce-i plăcută la ureche. Noi nu urăm pentru bani, nu suntem așa sărmani. Suntem neam de gospodari și urmașa lui Ștefan. Toți frumoși și toți voinici, că ne tragem din haiduci. De departe din vechime, obiceiul nostru vine și venim după datina străbună. Sus pe dealul, jos în văi, trageți brază, măi flăcăi! Faceți, cum trăiți, de plugar sunteți gătiți sau nu vreți să ne primiți? Eu vă spun adevărat că de când s-a luminat, pe la voi pe aici prin sat plugar ca noi, n-ați aflat. Plugul nostru e zugrăvit cu aur și cu argint. Noi eram din luna mai, tragem braț de până în rai. Dar raiul era încuiat, plugarii s-au speriat și au strigat văleu și vai și au deschis poarta la rai. Dar în rai cine era? Sfânt Vasile n-aștepta și din gura așa grăia. Să arăți în lume bine că ce ați început cu mine. Să arăți cu Dumnezeu și nu o să vă pare rău. Să vă faceți crucea sfântă că Dumnezeu vă ajută cu a lui binecuvântare să arăți la fiecare. Și arăm de acum un an toată Moldova lui Ștefan. Că așa-i de Sfântul Vasile să arăm cu vorbe bune
să grăfăm cu bunătate, că o dat Domnul sănătate. Și-o ieși un grâu curat, de Domnul binecuvântat. Ia mai dați cu piciul un boi și sunați din zurgălăi. Iar noi acum venim, brazda nouă să o cinstim, să arăm, să semănăm, omului să-i urăm, anul belșugat să-i fie, să trăiască în bucurie. Noi urăm la fiecare cer senin și în zile soare, pâine rumenă pe masă, fericire în orice casă, casa să vă fie plină de belșug și de lumină, pruncii să vă crească mari și să ajungă gospodar. Zurgălei și clopoței în copraz, numai flăcăi! Și brazdă lată, chiar la dumneavoastră în poartă, vrem să arăm din deal în vale și ogor dumitale. Flăcăi mândri-ți l-a purtat, oameni vrednici l-a arat și la coarne l-a ținut, toți avem un priceput, care știe plugul să-l ție și pe deal și pe câmpie. Scumpă-i urma plugului și amintirea Domnului, că plugul a dat mâncare la cel mic și la cel mare. De la plug au tot mâncat cel bogat și cel sărac. Zurgălei și clopoței, încă o brazdă, măi, flăcăi! De urât am mai ură, dar ne-i frică cum nopta și nu suntem nici colea. Suntem toți brătileni și am plecat de acasă ieri și ni-s casele depărtate și cărările încurcate. Am venit să vă urăm, ziua bună să vă dăm și să vă aducem aminte cum era mai înainte. Zurgălei și clopoței, încă o brazdă, măi, flăcăi! Iar la anul ce-o veni, tot în astăzi sfântă zi, să vă găsim sănătoși, ca din moș în moș strămoși. Braz de multe, braz de late, la mulți ani cu sănătate, în orașe și la sate, în bordeie și în palate. Sus pe dealuri, jos în văi, opriți plugul, măi, flăcăi, și strigați cu toată tăria să se audă în România. Frunzuliță trăier țar, la anul și la mulți! Noștri. Mulțumim că ne-ați onorat cu prezența și vă așteptăm și anul viitor cu sănătate, cu spor și cu voie bună, așa ca acum. A, avem și cărușii de la Heligiu. Haideți aici sus. Uite ce frumoși sunt. Frumoși îmbrăcați. Avem și lăutari. Cine ură să urcă pe scenă, cine dansează rămâne jos. Lăutarii tot pe scenă, poftim. Haideți! Lăutari de frunte, domnul Parnica! Bine ați venit, Doamne ajută! Ajută!
Să ne auzim cu bine, dragii mei! La mulți ani încă o dată!